Lucrul ăsta nu știu dacă l-am mai subliniat un podcast cu tine, dar am mai făcut-o în alte emisiuni. România nu are o tradiție de partid comunist. România nu e Grecia sau Iugoslavia lui Tito. Acolo existau mișcări comuniste cu istoric. În România, Partidul Comunist din România este o creație a Moscovei, realizat și aici, nu pun criteriu etnic ca să fie înjositor, ci vis-a-vis de faptul că nu avea priză la români. Este realizat într-o bună măsură din minorități, sunt evrei acolo, sunt bulgari, sunt unguri, sunt persoane de etnie rusă din Basarabia, românii sunt minoritari în partidul ăla și este perceput pretutindeni în opinia publică drept un simplu levier al Moscovei. Nu are aderenți. Partidul Comunist avea niște zeci de mii de membri la o țară cu 18 milioane de locuitori. Era nimic, pur și simplu.